Salutare prieteni și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, TAC Art Creativ. Vreau să-i salut călduros pe cei 15 urmăritori ai mei, care sper în curând să se multiplice. Vreau să le mulțumesc celorlalți care mi-au vizionat videoclipurile, care mi-au dat un like, lucru care mă ajută să-mi dezvolt canalul. Așa că dacă vă place ceea ce vă livrez, vă puteți abona la canalul meu, nu vă costă nimic. Îmi puteți scrie comentarii, puteți da un like. Știți cum funcționează YouTube-ul. Ai nevoie de vizualizări, de abonați pentru a te dezvolta și fiind un canal de creație, noi chiar avem nevoie de așa ceva. Nu vă costă nimic dacă vă abonați la canalul meu sau dacă îmi dați un like și pentru asta vă mulțumesc anticipat. Vreau mai întâi să vă arăt varianta uscată a ultimului meu videoclip. Sper că se vede bine. Deci cam așa arată ultimul meu tablou pe care vi l-am prezentat pe acest canal. Niște nuanțe foarte frumoase. Da? Uitați, nuanțe de albastru, de turcoaz metalizat. Acest tablou a fost făcut cu tehnica cupei deschise. Aceeași tehnică o să o folosesc și astăzi în tabloul pe care o să-l fac. Vreau să mă axez la început pe tehnici ușor de realizat și cu rezultate foarte, foarte bune. Pe parcurs o să vă prezint și alte tehnici, folosind fernul, folosind cuțitul de întins vopseaua, dar pentru început, pentru că ideea mea a fost să mă adresez celor care doresc să înceapă să cunoască tehnicile de turnare a acrilului, mi-am propus să vin cu tehnici ușoare și simple de realizat. Bun, acestea fiind spuse, eu mi-am pregătit culorile, dar am lăsat una la sfârșit să vă arăt și cum îmi pregătesc o culoare. Deci, proporția mea favorită este de 2 părți medium, o parte culoare și o parte apă. Poate puțin mai multă apă în funcție de pigmentul care îl folosesc. Haideți să-i dăm drumul la treabă. Deci o să vă arăt acum cum îmi pregătesc eu o culoare. O să vă arăt numai o culoare, n-are rost să vă plictisesc cu toate nuanțele. Deci am un cântar, am luat un pahar, dăm drumul la cântar și aici avem medium, ovatrol. V-am mai spus și în alte rânduri, folosesc 2 părți de medium, o parte de vopsea și cam o parte de apă. Deci vom turna medium. Deci avem 40 de mililitri, 40 de grame. Și ce vopsea să folosim, o să fac gold. Gold de la PBO. Și o să vin până la 60 de grame cu
Perfect. Amestecăm bine. Uitați-l ce consistent este. O să venim cam cu 20 de grame de apă. Amestecăm bine. Și uitați-vă ce consistență am obținut. Deci culoarea trebuie să se prelingă ușor. Deci asta este consistența mea standard. Două părți medium, o parte vopsea, o parte apă. Uitați-vă. Asta este. Nu știu de ce mediumul pe care l-am cumpărat ultima dată a fost puțin cam cu cocoloașe. Cred că a fost recipientul ultimul recipient din depozit și uitați-vă. Chiar aș putea să mai pun puțină apă. Și chiar o să mai pun puțină apă. Mai ales că auriul este foarte consistent, are altă densitate. E bine de știut că fiecare culoare are altă densitate, nu sunt toate culorile la fel. Nu mă întrebați de ce, că nu știu. E problemă de fabricație. Depinde de pigmenții care sunt folosiți. Da, uitați, asta este. Ok. Și pentru că toți suntem la capitolul culori, voi folosi negru de la PBO, roșu PBO. Îmi place PBO, îmi place cum se lucrează. Alb de la PBO. Oranj de la Amsterdam și galben de la Amsterdam. Deci astea vor fi culorile care le voi folosi în tablou care urmează să-l facem. Deci, așa cum v-am spus, o să facem un tablou prin aceeași tehnică a cupei deschise. Deci un pahar pe care l-am tăiat și în care o să turnăm vopseaua. Avem o pânză 40 de centimetri pe 40 pe care am pregătit-o. În fiecare colț am pus câte o pionieză ca să o pot manipula. Puteți folosi și pahare sau orice altceva
credeți voi că vă ajută. Eu îmi pregătesc întotdeauna, îmi pun pionieze și mai pun și o bandă adezivă aici ca să evit să nu murdăresc, deci ceva de genul ăsta. Deci aici am pus o bandă, după care am aplicat, am înfipt pioniezele. Asta vă păstrează rama curată, banda. Aici nu am mai pus, am lăsat-o așa, dar e bine de obicei să vă protejați. Nu e nicio nenorocire dacă se murdărește de culoare, dar pentru pânzele mai mari, mai scumpe, pe care intenționez să le și vând, atunci protejez pânza. Deci am pregătit pentru acest tablou negru, care o să-l folosesc ca și fond. Avem alb, oranj, gold, auriu, roșu și galben. Astea sunt culorile care o să le folosesc. V-am arătat deja cum îmi pregătesc culorile, deci două părți medium, o parte culoare și o parte apă, sau poate o parte jumate apă, în funcție de pigment. Deci cam așa arată vopseaua mea, ca și consistență. Când îmi fac culorile, nu le mai cântăresc. Asta este puțin cam gros. Le fac deja din ochi, dar este bine ca cei care începătorii să cântărească totuși, pentru că este foarte importantă sau destul de importantă concentrația vopselei. Da, acum este bine. Da. Ok, deci să începem. Ne punem mânușile, pentru că evităm să ne murdărim prea mult pe mâini. Și o să torn negru. Să vedem concentrația. Da, este o concentrație bună. O să întind cu fionul. Da, este puțin cam gros pentru ceea ce vreau eu să fac. O să mai subțiez puțin cu apă. Deci o să am baza neagră. Pentru că avem aici deja este deja cam groasă vopseaua. O să o întindem așa cu un cuțit.
Asta ne ajută să ne alunece mai bine vopseaua. Este bine să acoperim la început și colțurile, pentru că aici întotdeauna rămân zone descoperite. Marginile se acoperă bine, dar colțurile rămân întotdeauna descoperite. Ok. Și pentru că am mai subțiat puțin vopseaua, o să mai pun puțină și o să o întindem cu fronul. Mai venim și pe margini puțin. Aici avem o cojiță. Pe care o îndepărtăm. Bun, și în felul ăsta am acoperit toată pânza, inclusiv marginile. Un lucru foarte important. Cu arzătorul de gaz scoatem bulele de aer. Iarăși un lucru foarte important. Dacă vom avea bule de aer, în momentul în care se usucă, vor rămâne niște imperfecțiuni, ca să spun așa, care nu dau bine la ochi. Și în colțul ăsta mai vin cu puțină vopsea neagră, atașez paharul tăiat, cupa deschisă, încă puțin împrejur și o să încep să torn culoare. Vin mai întâi cu gold, după care roșu, oranj, alb și galben. Nu știu dacă se observă la voi, deja vopseaua a început să împingă și culoarea iese afară.
Da, acum trebuie să vedeți. Uitați. Încet, încet se formează celule foarte frumoase. Mișcăm paharul puțin în jos. Și o să repetăm operațiunea. Turnăm auriu. Roșu. Oranj. Alb. Și galben. Avem aici un galben. Nu contează. Deja vopseaua se împinge singură. Foarte frumos, foarte frumos se combină și se amestecă vopseaua. Venim din nou cu flacără și așteptăm puțin. Acum avem posibilitatea să lăsăm așa culorile, cum se combină ele, sau pot să vin cu cupa și să creez forme. Cred că asta și o să fac. Deci o să iau cupa și o să creez niște dâre, niște forme care o să-mi amestece vopseaua. Să vedem cât de mult pot să... Da. Uitați-vă deja ce celule frumoase s-au format. O să aleg să merg mai mult pe diagonală. Da, uitați aici, de la cupă ce zimți frumoși s-au format. Foarte puțin alb. Dar avem niște celule minunate aici, roșu cu gold.
Și aici încep să se formeze celule foarte frumoase. Galbenul s-a pierdut destul de mult. Nu am decât în câteva locuri galben. Ceea ce ne spune că este un pigment mai greu și albul la fel. Da, uitați aici ce celule frumoase s-au format. Foarte interesant. Foarte interesant. Un abstract bun. Culorile s-au combinat foarte, foarte bine. Foarte bine. Da, uitați cum încep să se creeze celulele. Uitați. Foarte, foarte interesant. Sunt foarte curios să văd când o să se usuce. Da. Văzut din partea mea, cam asta ar fi poziția care ar părea interesantă. Da, uitați. Foarte frumos, foarte frumos. Da, cred că am fost inspirat astăzi. Uitați aici, uitați ce celule frumoase s-au format. Aici la fel, o disrupție de negru cu roșu și galben. Aici la fel. Da, uitați cum încep să se formeze celulele. Da, foarte frumos. Sunt mulțumit de el. Este mai mult decât mă așteptam. Deci, după cum vedeți, cu foarte puține culori, puteți să realizați prin această tehnică a cupei deschise un tablou abstract foarte interesant. Foarte, foarte interesant. Cam asta a fost pentru astăzi. Sper că v-a plăcut. Cei începători, sper că ați învățat câte ceva. O să mă repet, dacă v-a plăcut, îmi puteți urmări canalul, îmi puteți da un like, îmi puteți lăsa comentarii. O să vă răspund fără niciun fel de problemă și în orice limbă, pentru că am rezolvat și problema subtitrărilor, deci nu ar mai fi acum o problemă. Și vă promit că în continuare o să vă ofer material de calitate și o să încerc să fac împreună cu voi tablouri din ce în ce mai interesante. Vă mulțumesc mult pentru răbdare și pentru atenție. La revedere, dar nu înainte de a vă prezenta mai de aproape ceea ce am realizat astăzi.